Salutare lume și bun venit la episodul 7 din Minecraft. Astăzi mi-am propus să terminăm casa. Data trecută am început fundația, am pus pilonii de lemn și cam așa arată în acest moment. Vreau să pun o fereastră în acest loc. Am mai dat jos din pereți și am construit cu lemnul de această culoare pe care îl știm cu toții. Una dintre ferestre era în acest loc, iar a doua era în acest loc. Și vă spuneam că vreau să fie o fereastră ceva mai mare decât celelalte două. Și aici la fel. Să avem o cameră ceva mai mare. Fiindcă pe această parte vreau să avem mai mult perete decât ferestre, mai am strâns între timp și lemne. Am mai rămas cu 59 de bucăți de lemn. Și hai să termin și acest perimetru. După cum spuneam, am mai dat jos din pereți, fiindcă nu-i construisem inițial foarte bine. Așa că am mai dat jos și am reconstruit. Și acum arată cu totul diferit. Și aici la fel aveam o fereastră mai mică pe care am să o pun exact cum era. Și în acest bloc de asemenea. Acum pentru acoperiș voi folosi piatră și scări din piatră. Pentru acest lucru am pregătit mult cobblestone. Am fost la minerit între timp și vreau să vă arăt cât am săpat. Am săpat 1, 2, 3, 6, 7, 8 stecuri. 8 stecuri de piatră plus încă 4 din inventar. Ajungem la un total destul de mare. Și pentru scări vreau să vă arăt acum și cum facem rost de scări. Pentru o scară avem nevoie de 5 trepte din acestea și ne dă 4 scări. În total o să mai și pierdem din material în jur de un bloc pentru fiecare scară. Deci asta vine undeva la 4 blocuri pe stack. Iar 4 ori 4 ne dau 16, ceea ce înseamnă că în total mai pierdem vreo 16 blocuri la 2 stack-uri. Nu este chiar foarte mult, dar totuși va trebui să mai merg la minerit, să mai iau și piatră. Bun, hai să punem direct, împărțim 62 la 2, 32. Și luăm direct mai multe scări, ca să fie mai rapid. Să nu stăm să le împărțim pe fiecare în parte, câte una, sau putem să le luăm câte două. Și la fel ar fi și mai simplu.
Deci cât am până acum, am 3 stack-uri de scări din piatră. Hai să ne oprim la 3 stack-uri. Momentan. Și să vedem dacă ne ajung. Și dacă ne ajung, rămânem așa. Aici vreau să-mi pun 2 uși pe care să intru. Și data trecută am pus masa de lucru undeva prin acest loc, urmată de 2 cufere. Și fiindcă le-am pierdut, o să pun decât unul singur. Și o să vreau să pun la topit niște nisip. Pentru acest lucru o să iau nisip din deșert, că tot aveam acest deal. Și numai decât luăm nisipul cu lopata. Mai ales fiindcă am o lopată din fier și nu din lemn sau piatră. În general, aceste unelte sunt mult mai bune decât cele din piatră. Și ca durabilitate, fiindcă țin mai mult, dar și ca eficiență, fiindcă sparg mai repede decât cu celelalte. Și vine seara, va trebui să mă și culc, dacă apune soarele, fiindcă altfel o să avem probleme cu mobii. Sau hai să iau direct patul cu mine și să-l duc direct la noua casă, fiindcă de acum o să stau mai mult în această nouă casă decât în cea veche. Și patul o să-l pun direct în acest loc și ne culcăm. Bun, și acum vreau un cuptor la care să topesc toate materialele. Hai să pun cuptorul lângă pat, cel mai bine. Și topim la el piatră și nisip. Dar o să topesc momentan doar nisip. Și între timp vă spuneam că vreau să pun și 2 uși în acest loc, ca să nu intre în casă vreun musafir nepoftit, cum ar fi vreun zombie, de exemplu, sau vreun schelete. Și acum avem cu totul altceva. Începem până se topește ce am pus acolo, acoperișul. O să vreau să mai ridic încă un bloc de lemn. Deci avem 1, 2, 3, 4 metri. Acum o să pun și al 5-lea metru înălțime. După aceea o să vin cu scări de piatră pe această suprafață de 7x7 ori 9x9. Se pare că s-a terminat lemnul. O să mai și iau între timp. Aici aș putea să pun direct un colțar. Și după aia venim cu lemnul înapoi.
Bun, și-am terminat cu lemnul. Acum urmează piatra. Și vreau în felul următor. Vreau ca pe această parte să pun scările de piatră. Astfel încât să venim din ce în ce mai sus cu ele, până în punctul în care ajungem la acest bloc și o să avem un acoperiș foarte interesant. Singurul lucru este că nu poți să pui dacă stai pe blocul respectiv și ca atare am și greșit. Poți să pui doar de deasupra. Fiindcă îmi doream foarte mult să am și la pragul ușii câte un bloc. Dar acest lucru ar consuma ceva mai multă piatră. Și asta nu mă încântă foarte mult. Fiindcă piatra de regulă este foarte greu de minat, mai ales dacă nu ai un târnăcop de fier. Uite că din când în când mai și pun câte una greșit pe care trebuie să o scot. Dar nu-i nimic. Bun, deja începe să prindă formă. Mai am doar 2 stecuri și încă nu am terminat. Încă o să avem nevoie de și mai multă piatră. Fiindcă lucrăm pe o suprafață destul de mare. Hai să vedem cum ar arăta pentru interfață. Vreau o masă de lucru pe care o să o pun chiar în acest loc. Și vreau slaburi. Slabul, vă spuneam data trecută, este un material ceva mai subțire decât un bloc întreg. Ia, se vede așa dacă mă uit. Se vede și se vede foarte bine. Arată foarte frumos. Acolo o să vină geamurile, care deja cred că s-au și făcut. O să merg curând să văd. Și încă mai am un stec de piatră.
Mai mult de 3 metri nu vreau să am la acoperiș. Fiindcă dacă am mai mult de 3 metri, deja devine foarte mare. Și nu vreau să fie nici foarte mare. Fiindcă, vă spuneam adineauri, dacă este ceva voluminos, consumă și material. Stai că pe asta am pus-o greșit. De fiecare dată când le pun greșit, le mai și sparg. Între timp o să vă mai spun câteva lucruri despre animale. Animalele apar la un interval de timp destul de scurt. Și anume odată la 5-10 minute mai apare pe câmpie câte un porc, o oaie sau chiar și o găină. Găinile ne dau pene. Porcul evident ne dă mâncare. Iar vaca ne dă... oaia ne dă de fapt lână. Că de ea n-am vorbit încă. Bun, și aici am terminat cu această interfață, fiindcă mi-a rămas ceva spațiu. Mă gândesc să-l transform într-un pod. Mi-am luat și damage. Așa, o să vin de acolo cu niște lemn. Cu niște slaburi din lemn. Dar hai între timp să vedem dacă s-au făcut geamurile. Bun, s-au făcut. Și putem să le punem. Unul vine în acest loc. Al doilea în acest loc. Să avem și vedere la acel lac care ne înconjoară. Și să avem și vedere la deșert. Vedem acolo acei cactuși care se mai pot și planta. Și cactusul dă o culoare verde, cu care putem să colorăm lâna. Aici am pus un geam greșit. Hai, dacă tot a venit noaptea, să pun și torțele, fiindcă nu vreau să mi se genereze vreun monstru prin casă. Așa, pun la fiecare geam torțe, chiar dacă la geam intră și lumină naturală, odată ce este zi afară. E bine să avem și torțe. Și mai pun încă una aici. Acum o să vreau să ne și culcăm. Și între timp o să mai iau piatră. Mă duc chiar acum să mai iau niște bucăți de piatră, ca să terminăm acolo acoperișul. Și ne vedem la minerit în peșteră, cu multă piatră. Aici aveam eu cariera de piatră
unde mai mineresc din când în când, de fiecare dată când am nevoie de câte ceva. Vin aici și iau piatră. Cum iau și acum, de exemplu. Am mai dat și peste cărbuni. Vreau să vă arăt și jos ce am găsit. Am dat peste 2 minereuri, unul de aur și unul de lapis lazuli. Le-am găsit undeva prin subteran. Am săpat câteva galerii. Undeva prin această direcție. Aici am dat de lavă în continuare. Am dat de un lac foarte mare, plin cu lavă. Aici am dat de redstone. În română îi spune piatră roșie. Iar în această galerie am dat de aur. Aur pe care încă nu l-am cules. Și aici la fel mai vin și mai iau piatră când am nevoie la câte o construcție. Exact așa cum iau și acum. Dar cred că mi-ajunge această piatră, mai ales că am terminat cu scările. Acum ceea ce mai am de făcut ar fi să iau niște lemn de la copaci, să mai dau jos câțiva pomi și abia apoi să continuăm. Hai, încă puțin și am ajuns la suprafață. Mi-au crescut copacii și vreau să-i și sparg. Să-i tai, de fapt. Am plantat ceva mai mulți. În acest loc mi-au crescut aproape 4. Dintr-o singură rădăcină mi-au crescut 3 copaci. Pe al 4-lea l-am spart și l-am replantat chiar înainte de a crește din nou. Nevoie de lemn o să avem pentru acoperiș, fiindcă vreau să am și un pod la casă. Un loc în care să-mi depozitez anumite lucruri. În principiu, un loc în care să-mi depozitez pământul. Fiindcă mai au și pământ din când în când. Să repar găurile acelea de la creeperii care explodează. Azi noapte stăteam de veche afară și am văzut câțiva creeperi. Cineva mi-a spart ferma. Nu înțeleg cine. Cred că a intrat un porc în ea. Animalele mai și sparg din când în când. Deci a intrat un animal la fermă și mi-a spart grâul. Dar nu-i nimic. Revenim la acoperiș. Aici o să pun o masă de lucru. Și la această masă de lucru o să vreau în continuare scări. Hai să-mi iau câte 8.
8, cu 8, cu 8 și cu încă 8. Și piatra asta mi-a scăpat pe jos. Nu o să mai sparg masa de lucru, o să o las exact acolo. Poate ne mai folosim de ea când avem nevoie de câte ceva. Și în principiu am terminat cu construitul. De acum o să pun lemn. Bine, mai întâi mai pun un șir de piatră. Și apoi completez cu lemn. Și aici la fel o să pun în continuare un șir de piatră. Și acum punem decât lemnul. De ce am și spart copacii, fiindcă aveam mare nevoie de aceste bucăți de lemn. Ba chiar, în timp ce mă plimbam pe acel deal, în pădure am văzut și un alt sortiment de lemn. Am văzut un lemn alb de o culoare foarte, foarte frumoasă. Fiindcă în Minecraft avem 3 feluri de lemn: cel alb, cel normal și lemnul de brad, care se găsește într-o zonă rece, într-o zonă de tundră. Oh, iar m-am lovit. Acum o să curăț totul ceea ce am lăsat în urmă, scările de care m-am folosit ca să urc pe acoperiș. Și o să mai pun câte o torță pe unde avem de pus. Și aceasta este casa. Am terminat construcția. Mai am de pus 2 scări la intrare ca să urc mai ușor înăuntru. Și abia apoi pot spune că am terminat. De asemenea, în acest loc am zis că vreau să fie dormitorul. Și anume spațiul unde vom dormi. Iar aici vreau câteva mese. Hai să pun câteva mese în acest loc. O să pun una la acest geam și una la celălalt geam. Și pentru mese voi pune în primul rând 2 garduri. În total 2 cu 2, 4. Și câteva pressure plate-uri. Pressure plate-ul este un fel de tablă pe care putem să și călcăm. Tablă care se numește pressure plate de la plat. Și nu prea mă lasă să pun, dar dacă aș avea un piston aș putea să pun și pe această parte. Am crezut că se poate și fără piston. Bun, atunci hai să iau încă câteva lucruri. Măcar scaunele să le pun. Câteva scaune. 1, 2, 3.
4 scaune ne ajung. Măcar să stau pe toate. 1, 2, 3, 4. Și aceasta este masa cu scaunele pe care voi sta. Dar ca să fie mai frumos, o să pun în schimb 2 mese de lucru. Și anume 2 crafting table. Și vreau să mă și culc ca să lucrăm pe timp de zi. La dormitor vreau să renunț. Dă mult mai bine fără. Nu vreau să ne ia tot spațiul pe care îl avem. Fiindcă o să am spațiu mai mult în sufragerie. Și cam așa arată zona. Putem să punem și un covor din lână. Și acum arată cu mult mai bine. Și scările pe care am zis că le pun la intrare. Și acum o să vreau să pun torțe pe unde nu am luminat. Fiindcă azi noapte am stat afară și nu s-au mai generat mobi. Și aici la fel o să vreau un geam, dar unul foarte mic. O să vreau doar un geam de 2 blocuri. Sau hai totuși să punem de 3, să nu fie nici chiar... Stai că am pus o piatră în loc. Așa, să nu fie nici chiar atât de mic. Și mă duc să mai iau și ferma de grâu, că tot a fost distrusă. Am zis că vreau să o repar. Și pentru asta aveam nevoie de o sepeligă. Și anume de o coasă. Să putem repara ferma. Arăm tot grâul, spic cu spic. Și bucățile de teren care sunt distruse atunci când calci pe el. Ca atare, întotdeauna când plantați grâu, trebuie să aveți shift-ul apăsat. Ca să puteți să-l și plantați cu succes. Și l-am plantat pe tot. O să și închid acest gard. O să-l închid cu un slab. Ca să intru doar eu de fiecare dată când culeg ferma. Să nu mai intre vreun alt mob. Și mai aveam câte o torță de pus pe fiecare parte a casei. Chiar și în dreptul ușii o să o pun pe ultima. Și o să mai iau câteva torțe. Și una aici. Iar acum, că avem tot grâul, o să iau câteva pâini. O să iau vreo 3 pâini să avem la noi. Și pe 3 dintre ele o să le pun, de fapt pe toate, în acest cufăr. 4, 5. Și avem un cufăr cu 5 pâini. Dar acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut.
Dacă v-a plăcut, noi ne auzim la un episod nou din Minecraft. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!